Salut și bine v-am regăsit la un nou episod cu Minecraft Pocket Edition. Da, acum am dat o mapă cu The Dropper, fiindcă am vrut să vă arăt și vouă, dacă vă place. Și nu uitați să lăsați un like dacă vă place cu episoadele cu The Dropper. Ce căutăm în geamuri? What? Da, deci noi eram în geamuri, pe une. Da, stați puțin să dau game mode 0. Aș mai crea una în casă. Yes. Ah, firar. N-ai. Dar pe unde naiba trebuie să... Doamne. Da, în caz cineva peste mine în cameră și de asta am făcut. Haide. Ia! Ați văzut la margine, deci fix la margine. Cred că n-a putut să seteze alt spawn point. De asta a pus aia. Da. Haide. Ia, firar, uite, ați văzut? Cât de aproape. Oh, yes, în sfârșit. Ar fi tare să văd acum că gata, the end. Bune. Asta e amuzant. Cred că ăla a fost liftul. Liftul stricat. Vă dura ceva până vă urca pe scara asta. Cred că voi pune pauză data viitoare când urc pe scară. Fiindcă, nu știu, mi se pare destul de lungă scara asta. Durează de ceva timp. Dacă aș avea aici la skin-ul ăsta din Minecraft, pe bune m-aș uita la el. Aș face așa. Nu în sfârșit, sunt aproape sus. Aproape, încă n-am ajuns sus. Haide. Și parcă văd că acum cădeam. Da, am ajuns sus. What? Uite. Ce tare. Să spun că pe aici poate voi să am. Ia stați. Să aștept noaptea sau le dați să fie zi infinit. Asta să pun compar aici. Dacă eu să încerc să mă urc peste ele, dar nu pot. Vreau să mă urc sus. Ce doamne, iartă-mă aici. Da, deci presupun că după te iau așa pe aici, what? Da, deci aș pare să urc pe acolo. Și mai noapte, nu? Bine. Și parcă văd că acum când mă dă noapte. Să văd că în caz că ne dă noaptea să nu fie zombie. What the heck? Unde trebuie să sar? Deci pe bune, acum ne dă aici, nu? Asta am zis că într-un fel patul e spawn point-ul nostru. Dar nu mai fac. N-are rost să fac chestia asta. Ia să iau pe aici. O iau pe aici. Pe bune, a pus un geam și aici. Oare de ce? Să nu ocolesc.
Eu trec pe sus. Așa, în sfârșit pot să văd și eu ce fac. Dacă i-aș coborâ puțin să văd care-i treaba, cum pot să urc. Nu să urc, pardon, să cobor. Că de urca nu vreau să urc. Așa, bine. Da, presupun că trebuie să o iau așa, să mă duc aici. Aici să sar. Nu. A, uitați, aia acolo. Gata, am văzut apă. Pe bune, e și acolo. Vreau pe aici. Ei, dau pe aici. Pe aici, așa. Nu cred că trebuia să... Nu cred că trebuia să iau pe aici. Nu cred că trebuia. Dacă nu răspuns asta, nu? Trebuia să fac parcurul ăla. Am urât. Dar și tare a făcut asta. Pe mie era mai bine dacă îi făcea așa întors, dar nu cred că a reușit, cred că era pe o versiune mai veche sau ceva gen. What? Am căzut. Ce? Dar nici n-am să cad. N-am să cad. Am căzut. Vă dau un judecat. Am căzut. Așa, să nu mă fac acolo. Dacă văd că era stat acum. Dacă aș fi căzut, ce credeți că aș fi făcut? Aș fi închis Minecraft-ul și vreau filmarea. Aș fi dat crash la telefon, l-aș fi stat. Haide. Hai. Gata, am văzut. Gata, am văzut. Este aici. Este. Trebuie să merg așa puțin. Am văzut gata care ești mântirea, acum știu. Dacă stai aici. Mi-a scat acolo jos. Șansă. Nu! Bine. Perfect, am să pe geamuri. Ei, merg pe geamuri invizibile. Da. Cred că o să tai filmarea până ajung acolo să găsesc acolo. Important e că o să ajung. Dacă săr de aici, dar n-am nicio șansă să ajung. Nu de ciocolez, fiindcă de prea mult timp din videoclip doar stau la ăla. Cred că de asta dar cu game mode. Că-ți dă durere de cap la de câte ori cazi. Dar nu știu de ce nu se mai noptează asta. De ce am mai pus pada dacă nu se face noapte? The hell? Hai. Acum ar trebui să pun poză să zic ce grea a fost. Nu? Cred că. Ăsta îmi place. Uitați culorile lumii. Yeah!
Nu. Lucrurile mele am murit. Deci vedeți, aici este, ăsta e bugul. Primul de dropper a fost foarte ușor, vedeți că trebuia doar să cădeți în apa aia de acolo. Dar acum am stricat ca un fraier. Dacă nu o să reușesc să fac într-un video tot de dropperul ăsta, asta e, fac un. Dar nu mi se fac asta așa de multe. Mi se pare că ăsta ar fi penultimul. Așa mai sunt multe nașpa. De fapt nu e nașpa, e tare. Îmi place. Deci să fie 2-3, asta e. Adică, vă dați seama, iau o groază omului când face asta, dar măcar îi pasă când face. Adică nu face așa la mișto sau... Stă și face, zice, ori facem o mapă amărâtă, ori facem una ca lumea și bună. S-au chinuit mult la mapele astea, vă dați seama. Bine, le-au făcut game mode, că normal nu le făceau pe game mode. În stânga ei atâta, dai mă și atâta gol. Nici în 10 ani. Că e mapele super și-au distrus de acum, nu ceva. Pe bune, acum se trezesc, se uită mesaje. Op. Hai, firar! Hai, bă. Și mă enervează că nu m-am încurcat în el. Dar deci acum mă duc, mă culc, când dă spawn point acolo. Swag. Nu. Se termină noaptea până mă culc. Se face dimineața și tot nu mă ajung acolo. Și când ajung săr, nu mă mai culc. Hai repede, hai. Este așa, am ajuns. Este așa, hai, sări. Sări ca o capră, hai. Hop. Și hop, direct în pat. Da, gata, e zi. Stați să vedeți, acum când m-am culcat acum, da, la asta mă gândeam și eu. Că fix acum număr când mi-a dat spawn point-ul. Bine, e logic să nu mor, că am murit odată, am murit de 2, am murit de 3, dar... Frate, de câte ori poți să mori? Da, pun pauză deocamdată că nu mai stau 3 ore.